Salutare și bine v-am găsit la al 5-lea sau al 4-lea videoclip de Minecraft. Aici e ceva secret, vă arăt eu pe final. Dacă mai țineți voi minte din videoclipul anterior, când v-am zis eu că o să facem o bază, copacul. Astăzi am vorbit că o să ne ocupăm de fermă, dar am strâns lemn ca să ne ocupăm de gard. Am eu în minte o idee de asta de gard super șmecheră. Văd că afară păi o lapă visă. Da, păi o lapă visă. Așa cred că se spune lapă visă, nu știu sigur, dar noi așa îi spunem. Din zona mea, păi spunem lapă visă. Să vă arăt că am fost laminat, am găsit iron, m-am făcut full iron, mi-am luat și un scut și de restul de iron mi-am făcut și o sabie. V-am zis că în primul videoclip o să facem un gard de cupru, dar m-am gândit eu mai bine și e mai frumos ăsta de lemn. Ăla de cupru știu de când mă jucam eu, când eram mai mic. Minecraft, pe ăla îl făceam că era super ușor de făcut, gardul de cupru. O să vă arăt că mai am, cred că vreo 8 sau 7 slaburi de alea, nu slaburi, trapdoor-uri de cupru. Și o să vă arăt cum ar sta cu trapdoor-uri de cupru. Dar mie îmi place mai mult așa. Gardul ăsta din lemn. Nu-i prea frumos că-i noapte. Mergem să ne culcăm și dacă mai avem timp, ne ocupăm și de grădină, sau că nu o lăsăm pe videoclipul celălalt și după aia în alălalt videoclip vin cu altă idee și grădina așa rămâne. Nu ne mai ocupăm în veșii veșilor de grădină. O să vreau, dacă nu ne ocupăm în episodul de astăzi de grădină, ne vom ocupa numai de gard și în episodul următor ne vom ocupa sigur de grădină și după aia o să încercăm să găsim diamante și să facem un portal de netherite. De nether. Să mergem pe acolo și prin nether să le furăm tot aurul alora. Am făcut eu niște puncte să știu fix cât trebuie ca să fac gardul, cât de mare, cât de lung. Nu știu cum o să fac la poartă. Poarta probabil din de asta ușă de lemn. Îmi cer scuze dacă se aude pe fundal un zgomot de drujbă. Taie cineva cu drujba și s-ar putea să se audă și pe video. Îmi pare enorm de rău dacă se aude. Hai mă el. Poc, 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 poc. Și cum vă spusei, dacă ne mai rămâne timp, ne vom ocupa și de grădină. Cred că ne vom ocupa și de grădină până episodul de astăzi, că eu uit cu siguranță, nu să la cu ținutul minte. Gardul îl facem repede, relativ. Nu este un gard greu de făcut. Uite că uitai să vă arăt cum arată, cam așa arată. E cu una lipsă, cu de-aia lipsă. Și de asta îmi place că poți să vezi și prin el și că e mare, că așa
că așa aș fi putut alege un gard de ăla în care și animalele. Dar nu vreau de ăla. Pe aici facem așa, să dea frumos. Să dea cu model. Patorsă. Aici ne oprim, punem de ăsta. Și după aia, în episodul următor, dacă ne ocupăm astăzi de grădină, o să mergem la minat și dacă găsim repede diamante, relativ repede, se nu cred deloc, ne vom ocupa să decorăm, să mobilăm baza aia de jos, de sub casă. Aia am stat, cred că toată săptămâna asta, de când am postat ultimul episod până acum, că eu episoadele le filmez sâmbătă și le public duminică. Deci am stat toată săptămâna ca să fac baza aia. Am stricat, cred că vreo 200 de pickaxe-uri. La câtă piatră am spart. La câtă piatră am spart, câți nervi mi-a făcut. Pentru că la un moment dat eram să mă pierd singur într-o groapă. Deci să mă pierd, să nu mai știu pe unde să urc. Și eu prost, că așa râs eu, am uitat ca să fac scări. Și a trebuit ca să sap așa pe drepte ca să pot ca să ies din groapă. Că altcumva acolo mură. Hai mă, Hopi. Hopi. Du-te bă. Un pic, dă-te la o parte și tu, Hopi. Gardul-i făcut. Mai aveam un stack de scări și am făcut foarte multe stack-uri de ăștia, de slab-uri. Că n-am știut câte slab-uri îmi trebuie și de asta am făcut multe, că am crezut că o să-mi trebuiască multe slab-uri. Da, uite că îmi trebuie mai puține slab-uri decât credeam. Acum, cam așa arată gardul. Bă, eu zic că e frumos. Știți că e de asta subțire, nu-i groasă. Știți că așa, dacă aș fi vrut să fac așa un gard mai basic de Minecraft, aș fi putut simplu să fac un gard de ăla, de-al normal. Și cu gardul ăla al normal, nu știu, parcă n-arăta cum arată acum. Cu gardul normal. Uite, nu știu aici să pun. Să nu dea urât. Cred că știu cum facem. Spargem mai... Stai mă, spargem. Spargem aici, punem noi așa. Dar parcă acolo e mai greu sau acolo e mai subțire. Îl spargem noi și pe ăsta și punem tot așa. Parcă mai maschează un pic, dar acum în partea cealaltă e mai greu, din partea cealaltă e mai subțire. Așa am putea să continuăm noi. Uitați că nu mai știu, vă arăta armura și cu scutul, că am fost la minat și am găsit iron. Din iron-ul ăla mi-am făcut full armură de
iron, chest plate-ul îl aveam eu mai de mult, mi-am făcut și sabie, găleși și ăștia slime ball-uri. În baza aia mea, nu știu de ce, să tot spunează de ea verzi. De ce nu știu să spunează. Mai avem timp să mai facem, mai avem timp să facem și grădina. Ne ducem noi la grădinușă. Am aruncat toată piatra? Piatra de acolo am aruncat-o pe toată, că nu mi-a trebuit. Am aruncat toată piatra. Hai că vă... Se făcui, mă. Hai că vă arăt baza. În sus am făcut de ăștia care am găsit când am săpat aici. Deci eu când am săpat, eu nu m-a dus capul să fac scară de dinainte să sap asta, să mă pot să mă osui. Impact. Uite, vedeți? Barem așa cu focurile și... Au! Ăștia te atac. Am și uitat. Și ăștia se mai bagă în foc și de asta am pus ăștia de foc prin toate colțurile. Aici e un dormitor. Aici n-au se căuta ăia. Asta e baza, o să trebuiască ca să o mobilăm, să o facem frumoasă. Ăștia le-am găsit laminat, piatră de aia neagră. Și din piatra neagră să fac de alea. Ăștia de pe pereți, nu știu se râs. Dar să facă tot așa, dintr-un minereu, de pământ, nu știu. Tot dintr-un minereu de pământ. Să vă spun că nu știu fix cum să numește. Și am mai găsit încă ceva. Da. Da, avem un pic de mers la aia. La aia m-am chinuit. Cred că 2 săptămâni să o găsesc. Asta vreau eu ca să o găsesc de mult, dar am căutat-o cam de când am început seria și în sfârșit o să plecăm pe zi, că e un pic cam periculos. Asta am căutat-o de... Cum să spunem, mă? De nu mai puteam. Deci atât de mult am căutat baza, dar nu e o bază aia. Dacă știți de aia de cupru, uite că nu-mi vine acum, nu-mi vine că pare că îmi stă pe limbă. De aia de cupru. Nu-i noapte, e dimineață, nu-i noapte. Așa. De aia de cupru, dar nu știu cum se numește. Mergem acum și vă arăt eu. Oh, Gogule, ia vino tu încoa. Dă pânza să fac și un arc. Mulțumesc. Așa, mulțumesc. Aș vrea ca să-mi fac și un arc. Tu. Stai că bat flamele. Să-mi dea ăștia, asa lor. Asa și pielea. Asa ca să pot. Asa ca să mai leg cai. Sau măgar. Cam 2 cai și un măgar, da. Aici am 3 stupuri de miere, am 2 acolo, unul am aici. Am pus sub stupi de la foc, de la ca să facă fum, că am înțeles că și că dacă pui foc de ăla și face fum, când le iei mierea, albinele nu te mai ataca. Unde sunt torsele? Am pus torse ca să nu mă pierd. Da. Pierdui torsele acum.
Unde-s mă toise? Acolo. Unde-s mă? Încoase. Dai că mă pierdui până și de casă. Unde-s mă toisele? Deci acolo și-a spomii, da? Unde-s toisele? Că am pus torse să nu mă pierd. Casa încolo. Deci torsele. Aha, otele. Pe ăștia le-am pus să nu mă pierd, când mă duc încolo, când mă duc la aia de cuplu sau când vin de la aia de cuplu. Mâncăm și noi toată cărnița asta de oaie, brânză de oaie, cum face o prietenă de-a mea, brânză de oaie. Am făcut-o de aia de pământ când ies, dacă ies noaptea, să nu mă atase scheleții. N-am pus un pat, că nu mai aveam paturi. Am pus amândouă paturile la baza aia de sub pământ. Mamă, zici că mă duc în pământ. În centrul universului. Până când coborâm, să vă zic să nu uitați să dați subscribe, like, abonare. Asta-i, am torse, dacă n-am torse, n-ai cam topor. Ăștia știți că dacă dați cu toporul, să fac înapoi și fac lumină. Cred că știați. Am găsit-o și am furit repede. Mai știam că uite acolo de aici a trebuie spartă. Da, știam eu bine. Nu, n-ai cu emeralde. Ce să las aici piele? Emeralde. Vânt, am vânt. Asta nu o las aici, aia o lăsăm mai bine acolo. Aia e să te atase urâții ăia. Aici se spunează păiangăni mulți. Dacă știți de acolo și să spunează păiangăni. Nu vreau să intru în luptă cu păiangănii încă. Încă nu. Și dacă-s blindat, pe aici, cactus. Bă, avem cactus. Luăm cactusul. Luăm cactusul și cu cactusul putem ca să-l punem să facem un fel de gard. Nu ne interesează. Nu ne interesează. Sus e unde ăla cu cheie. Hai să plecăm cât mai repede putem. De aici. Avem și o de aia cu lumină. De aia din cupru care luminează. De asta vă spus eu de asta. Aici o să mergem, dar să fim mai blindați. Când o să găsim diamante, să avem sabie de diamant, poate desenul și o armură. E foarte periculos, mai ales dacă intri în ăia, în spawnerul alora de vânt. Ăia când dau una cu vântul ăla, păi te-ai dus, ce să mai. Ăla ai fost. Dacă știi voi cât de șmecher e să dai cu vânt de ăla, să dai cu vânt. Când arunci eu de aia de vânt, păi de nu, stați un pic, să văd câte am, că dacă nu dau cu una, am 4.
Dau cu una fix în gard. Ia să vedem dacă gardul e bun, dacă a fost meșterul bun sau dacă a fost meșter prost. Dacă a fost meșter de la prost, nu... Dacă a fost meșter prost, nu-l mai plătim. Trecut prin gard? Mai dau încă una. Da, mă, da, a fost meșter de calitate ăsta. Meșterul Manole, a fost meșter de calitate, meșterul Manole ăsta. Bă, eu vă las, pe data viitoare ne vom ocupa și de grădină. Am zis eu în continuu că ne vom ocupa de grădină. M-am luat cu acoperișul, acum mă luai cu gardul. Aia e. În episodul următor chiar vă promit că ne vom ocupa de grădină. La grădină nu ne va lua mult. Și prima dată și primul lucru de grădină ne ocupăm și după aia ne ocupăm și de laminat, să facem un pic de mină. Iau și la mine. Să minăm un pic ca să vedem dacă găsim diamante. Puiul, ăsta e puiul, asta e Shakira, ăsta e Gogu. Nu știu. Scrieți voi în comentarii nume, când o să găsesc name tag, să le dăm un nume și trebuie neapărat să găsim o șa. De asta și merg în Nether, că știu că în Nether să găsesc și ele la bazele lor cu topoarele. Vă las, toate cele bune, ne revedem pe data viitoare, să nu uitați să dați like, abonare, subscribe și să zic, vă pup, multă sănătate, la revedere!